Măsură urgentă luată astăzi de Primăria Buzău pentru a face față pandemiei de coronavirus. Într-o ședință extraordinară organizată în sistem videoconferință, Consiliul Local Buzău a aprobat redistribuirea a 4,5 milioane de lei din buget pentru nevoile urgente ale municipiului. Această sumă a fost luată, respectiv acest milion de euro, din suma pe care trebuia să o plătim la sfârșitul lunii februarie în cadrul contractului cu Banca Alpha Bank pe biletele avalizate pentru creditul de 15 milioane de euro dat acum mulți ani pentru Ecogen. Deci în momentul ăsta, din această cauză am ales și această sumă pentru că simulările făcute arătau de 4 ori mai mult. Consilierul Constantin Ionescu a propus un amendament prin care banii alocați în acest an evenimentelor de divertisment să fie folosiți pentru combaterea epidemiei de COVID-19. Amendamentul a fost respins, însă edilul Constantin Toma a precizat că nu exclude o asemenea variantă pe viitor dacă situația o va impune. Domnule consilier Ionescu, va mai fi timp pe măsură ce evoluează lucrurile să găsim surse dacă ne vor mai trebui bani și pe cele care le-ați indicat. Pe partea cealaltă doresc să vă informez că încasările cu siguranță vor fi mai mici pentru că activitatea economică a început să sufere foarte mult. Suma de 4,5 milioane de lei redistribuită astăzi va fi folosită de Primăria Buzău pentru dezinfectarea străzilor și trotuarelor, pentru cumpărarea de dozatoare cu dezinfectant și covorașe pentru cele 1610 blocuri din Buzău, de lavoare mobile cu apă și săpun amplasate în cele mai aglomerate locuri din oraș, dar și pentru achiziționarea de echipamente de protecție pentru polițiști și cadre medicale.